Corpul uman este de fapt o foarte complexă mașină biomecanică compusă din mai multe părți mobile decât un autoturism. Mai precis, organismul nostru are 230 de articulații. Dintre acestea, cele mai solicitate sunt genunchii, șoldurile și, să nu uităm, coatele. Acum, la fel ca în cazul funcționării normale a unui automobil, aceste părți trebuie bine unse. Aici intră în scenă acidul hialuronic. Acidul hialuronic sau HA, cum îl numesc specialiștii, este o proteină specială pe care organismul nostru o produce pentru lubrifierea și hidratarea articulațiilor și mușchilor, ce ajută totodată la hidratarea pielii din interior spre exterior. Pe măsură ce înaintăm în vârstă, organismul nostru produce tot mai puțin HA și, drept urmare, articulațiile își reduc mobilitatea, iar pielea nu mai este la fel de hidratată. Când era nouă, această balama funcționa perfect. Dar trecerea anilor și acțiunea factorilor externi și-au pus amprenta asupra sa. La fel poate fi în cazul pielii sau al articulațiilor noastre. Să adăugăm acum puțin lubrifiant. Sau, în cazul pielii și al articulațiilor, puțin acid hialuronic. Și vom avea din nou o mașină bine unsă. Așadar, cum să furnizăm organismului mai mult HA? Ei bine, de la o altă mașină bine unsă. Forever Living Products International prin noul produs Forever Active HA. Forever Active HA este o combinație unică de acid hialuronic, ulei de ghimbir și extract de șofran, care îl recomandă drept unul dintre cele mai puternice suplimente nutritive de pe piață, destinate sănătății articulațiilor. Uleiul de ghimbir este folosit de specialiștii chinezi în plante medicinale de multe secole în scopul asigurării unei funcționări normale a articulațiilor. Uleiul obținut din rădăcina de șofran este bogat în potasiu și fier și s-a demonstrat că poate contracara efectele factorilor ce reduc mobilitatea articulațiilor. Forever Active HA a combinat aceste două extracte din plante cu acidul hialuronic într-o formulă de excepție destinată lubrifierii articulațiilor și hidratării mai bune a pielii. Chiar dacă în prezent nu vă confruntați cu probleme ale articulațiilor, includerea Forever Active HA în dieta zilnică este importantă pentru menținerea unui stil de viață activ și pentru o piele sănătoasă. Deși tratarea problemelor medicale ale articulațiilor poate fi complicată, prevenirea acestora este un lucru foarte simplu și ușor de făcut. Cheia este adoptarea unui regim alimentar sănătos și includerea în dietă a produselor Forever Living. Forever Freedom este combinația revoluționară a gelului de aloe vera cu glucozamină, condroitină și MSM. Această formulă unică asigură organismului substanțele necesare pentru sintetizarea lubrifianților organici, ajutând la menținerea sănătății și mobilității articulațiilor. Pentru calmarea durerilor locale, Forever MSM Gel combină gelul de aloe vera cu sulf organic și extracte din plante, aplicați în zona mușchilor și articulațiilor afectate, iar stresul și durerea vor dispărea. Rețineți! Corpul dumneavoastră este o foarte complexă mașină biomecanică. Așadar, dacă ați început să simțiți efectele trecerii anilor asupra articulațiilor și pielii sau vă confruntați cu aceste efecte de mai mulți ani, Forever Active HA, ca parte integrantă a familiei de produse Forever Freedom, va face ca articulațiile dumneavoastră să funcționeze ca unse din nou.